Iisus Hristos. Amin. Domnul să ne binecuvânteze pe fiecare în această seară. Nu știu dacă merge. Aleluia. Prin harul măreț a Domnului Iisus Hristos, care suntem în această seară, în acest loc. Amin. Domnul s-a îndurat de noi de fiecare. Ne-a păzit, ne-a ocrotit, ne-a dat sănătate și cel mai bun lucru, așa cum am amintit și fratele nostru scump, Romeo, cel mai bine este să fim în prezența Lui. Amin. Amin. Vreau să vă salut în numele Domnului Iisus Hristos pe fiecare. Nu vreau să vă țin în picioare, în special vreau să-i mulțumesc fratelui Romeo. Așa cum și el a menționat, ne știm de peste 20 de ani, dar vreau să-i mulțumesc special, pentru că dacă el nu era nici eu în seara aceasta aici, primul rând cineva spune, dacă nu era Dumnezeu. Da, dar Dumnezeu lucrează prin oameni. Dumnezeu l-a folosit pe fratele nostru scump și eu îi mulțumesc pentru invitație, mulțumesc pentru că am călătorit împreună și la convenție, la Madrid. Și în această seară, mulțumesc pentru încredere, m-a acordat ca să pot să vă vorbesc și aș vrea să vă vorbesc de la inimă la inimă. Vreau să salut pe sora Estera, văd aici și copiii, mi-ar fi plăcut ca și fratele și prietenul meu, Oleg, să fie. În seara aceasta ne cunoaște și cu el de peste 20 de ani, poate la sfârșit o să vă arăt ceva poze, când eram împreună, lucram acolo în seră, în Olanda, în trecut ani, pentru că copilașii voștri sunt mari. Mi-aduc aminte doar de micuța Grez, care nu e așa micuță, că e mare și cred că Christopher. Chris. Dar nu e aici. Nu e aici. E la școală. Mi-amintesc ce mai amintesc, dar Domnul v-a binecuvântat. Amin. Domnul să vă binecuvânteze pe fiecare. De asemenea, vreau să-i mulțumesc sorei Silvia, mamei fratelui Romeo și la soțul meu și special la micuțul Beniamin, care nu e așa micuț. Domnul să vă binecuvânteze pe fiecare. M-ați făcut și mă face să mă simt ca și acasă. Aleluia. Toate că mă simt și mâncarea și tot. Amin. Știți, cum spunea profetul nostru, că e foarte important când mergi, dar de fapt mireasa lui Iisus Hristos e aceeași calitate. Indiferent că suntem în România, sau suntem în Spania, sau suntem în Franța, sau în America, sau în China, materialul de mireasă e același. Amin. Amin. Dacă Iisus Hristos cu adevărat locuiește în lăuntrul nostru, Domnul să fie lăudat. Aveți și transmisiune? Cumva? Da. Domnul să fie binecuvântat. Îi salutăm pe fiecare care sunt împreună cu noi sau care vor auzi acest mesaj. Sigur. Și dacă există ceva pe inima și în inima cuiva, vreo dorință, fie ca să ceară de la Domnul și El va rezolva. Amin. Amin. Odată am fost martor la atâtea lucruri miraculoase pe care Dumnezeu le-a făcut și le face. Noi avem un Dumnezeu viu, frați și surori. Nu avem doar un Dumnezeu pus undeva într-o poză, un Dumnezeu viu. Știți, de multe ori oamenii se poticnesc de poza cu stâlpul de foc, dar acolo este fratele nostru, William Branham, de deasupra lui Tatăl nostru. Amin. Stâlpul de foc. Corect. Dacă avem o reprezentare, venim de acolo, Sigur. într-o zi vom merge din nou acolo. Amin. Domnul să binecuvânteze, să aduc și salutările, dar prima dată vreau să citesc cuvântul, să nu vă mai țin în picioare, mie nu-mi place. Vreau să spun că sunt un simplu om, mulțumesc pentru aprecierile fratelui Romeo. Vreau să fac ce este mai bine pentru împărăție. Nu vreau să... cineva spunea, păi cât sunteți acolo? Păi așa, câțiva, 7, 8, 10.
Păi eu nu pot să predic la atâția, mi-mi trebuie mulțimi, sute. Eu, prin Harul Domnului, pot să predic și la 2 și la 3. Amin. Da, să fie numele Domnului Iisus. Amen. Pentru că El a spus de 2 sau 3. Trei. Și El e prezent. Corect. Și eu mulțumesc Domnului că El este prezent în seara aceasta. Amin. Amin. Din Exodul, capitolul 5, de la versetul 1, pagina 63, Biblia Românească. Exodul, capitolul 5, versetul 1. Moise și Aron s-au dus apoi la Faraon și au zis: Așa vorbește Domnul Dumnezeul Israel, lasă pe poporul meu să plece, ca să prăznuiască în pustie un praznic în cinstea mea. Faraon a răspuns: Cine este Domnul ca să asculte glasul lui și să las pe Israel să plece? Eu nu cunosc pe Domnul și nu voi lăsa pe Israel să plece. Ei au zis: Ni s-a arătat Dumnezeul evreilor, dă nevoie să facem un drum de 3 zile în pustie, ca să aducem jertfe Domnului, pentru ca să nu ne bată cu ciumă sau cu sabie. Și împăratul Egiptului, vedeți? Diavolul, împăratul Egiptului, aici reprezentând, le-a zis: Moise și Aron, pentru ce abateți poporul de la porunci, de la lucrul lui? Plecați la lucrurile voastre. Amin. Până aici citirea de cuvântul Domnului, să ne rugăm. Amin. Baruch atah, Adonai Eloheinu melech haolam. Binecuvântat ești Tu, Domnul Dumnezeul nostru, Regele Eternității. Mulțumim, Doamne, pentru harul Tău măreț care ne l-ai acordat. Mulțumim pentru sănătatea din trupul nostru. Amin. Mulțumim că în această seară, Doamne, putem să fim aici în prezența Ta, Da. să ne închinăm Ție, să Te adorăm pe Tine și să spunem că Te iubim, Doamne, pentru că Tu ne-ai iubit mai întâi. Mulțumim pentru că înainte de a fi o lume, Tu deja ne-ai văzut, Doamne, și ne-ai pus numele nostru în cartea vieții mielului. Suntem mulțumitori pentru aceasta. Da. Nu pentru că am avea noi vreun merit, Doamne. Meritul este al Domnului Iisus Hristos. Aleluia. Mielul fără pată și fără cusur, care a stat atârnat între cer și pământ. Oh, și El a sfârșit, a spus: a sfârșit. Acum să vină mireasa. Aleluia! Mulțumim că Tu ne-ai văzut în secolul al 21-lea, Doamne. Ne-ai văzut credincioși ai cuvântului Tău. Așa Te iubim pentru aceasta. Binecuvântează cuvântul, Doamne, așa cum a fost citit din auzul urechilor noastre. Fie ca această sămânță bună a cuvântului Tău să cadă într-un pământ bun și să aducă rod însutit, Doamne. Fie ca Tu să-i atingi de buzele mele, Doamne. Ajută-mă să pășesc la o parte și Tu să vorbești atributului Tău etern, sufletul nostru. Tu cunoști nevoile noastre. Doamne, un singur cuvânt de la Tine ne este de ajuns, Doamne, și valorează mai mult decât orice cuvânt din lumea aceasta. Așteptăm, Doamne, de la Tine, Doamne, ca Tu să ne mângâi inimile, să vorbești atributului Tău etern. Binecuvântează cântările și tot ce am făcut și facem să fie pentru onoarea, gloria numelui Tău. Da, Doamne, amintim și îți mulțumim pentru că Tu ai luat aminte la cauzele noastre, așa cum ne-am rugat, îți mulțumim. Doamne, că vei lucra și la cauza fratelui Dragoș, Doamne, îți mulțumesc pentru aceasta. Și, Doamne, și pentru fratele Oleg, Doamne, îți mulțumim, Doamne, că Tu te vei atinge, Doamne, în mod miraculos și vei lucra după voia și după planul Tău. Pentru că noi ți-am cerut-o în numele Domnului Iisus Hristos, cel mai prețios și minunat nume, și în a cărui nume îți mulțumim. Amin. Puteți să reocupați locurile. Aș vrea să aduc câteva saluturi prin harul Domnului. Aș vrea să vă salut din partea fratelui Daniel Mazur. Astăzi a făcut cunoștință și cu fratele Romeo, cu pastorul vostru, un frate din Cehia. Poate că cineva îl cunoaște, el îmi transmite salutări în numele Domnului Iisus. Fratele Gert Rodeval, de asemenea, și fratele Ted Posedri, aleluia, prietele anul vechi. Amin. Prin harul Domnului, aceasta este prima vizită care au făcut pe pământ spaniol. Am fost în multe țări, în multe locuri, dar pentru mine este prima mea vizită aici și mulțumesc Domnului pentru că am putut să am și am împărtășit cu multe mădulare ale trupului Domnului Iisus Hristos. Lăudat și glorificat să fie Domnul pentru aceasta.
Soția mea îmi spunea câteodată, zice, te trezești așa, vorbești în somn. Și eram curios, dar ce am spus? Ai spus, Aleluia, Aleluia! O, glorie Domnului! Asta e un lucru bun. Dacă și în somn am spus așa, e bine. Era mai rău dacă spuneam alte lucruri. Dar dacă am dat slavă și glorie lui Dumnezeu, chiar și în somn, asta e un lucru foarte bun. Slăvit fie Domnul! Amin. Aleluia! Zice, adormisem, dar inima îmi veghea. Amin. Glorie Domnului! La fratele Romeo și la părinți deja le-am spus mărturia și dacă sunt de prima dată în locul acesta, aș vrea să vă spun o mărturie adevărată, vie, care mi s-a întâmplat în 2015, dacă nu era Domnul Hristos, Îngerul Domnului, în chip miraculos, care m-a salvat, nu mai era în seara aceasta, în 13 septembrie, aici în Sativa, să mărturisim, să vorbim despre Domnul Iisus Hristos. Dar pentru că El a fost acolo și am întins brațul Său, de atunci mă relaxez, pentru că știu că am un timp împrumutat. Știu că de atunci, aproape ca și cum am născut a doua oară, Domnul mi-a prelungit viața cu un scop, ca să îl glorific mai mult pe El și să trăiesc mai mult pentru El. Era în data precisă, nu mai știu, dar era în noiembrie 2015 și într-o dimineață, în timp ce trebuia să merg cu un coleg, să-mi iau cu mașina personală, să mergem la locul de muncă, de fiecare dată când îl luam cu mașina, el urca pe bancheta din dreapta față. De data aceasta, el s-a urcat pe bancheta din spate. Și doar ce mi-am pus centura și am pornit. După nici 100 de metri, dintr-o dată am simțit aici așa o lovitură puternică și aproape că am leșinat, n-am știut ce s-a întâmplat. Și când m-am uitat, așa, bancheta din spate, era acest om cu așa un cuțit mare, la frații le-am arătat în poză, și a rămas așa, schimonosit. I-am spus, Satan, ce faci? Și el a rămas așa. Apoi cumva m-am luptat cu el, am deposedat de acel cuțit și am ieșit afară din mașină și pentru că nu era departe de locul unde el locuia, era de la 7 dimineața, am sunat-o pe soția lui. Eu puteam să sun la poliție, oriunde, la salvare. Am sunat-o pe soția lui și în timp ce a venit repede, încă în pijamale, pentru că era departe locul, când l-a văzut, l-a întrebat, ce ai făcut? Și el a spus, Satan mi-a zis azi noapte ca să îl ucid, adică pe mine. Dar Îngerul Domnului a fost acolo, care și-a pus mâna, sunt 100%, pentru că altfel nu puteam să scap. Miraculos. Și mulțumesc Domnului pentru aceasta. Dar ce a fost mai interesant, vedeți, omul carnal, cum ar fi, acum era în mâinile mele, puteam să-l zdrobesc în bătaie. Dar așa am primit o pace, frați și surori, o liniște și o pace interioară și exterioară, că numai Hristos poate să-ți dea această pace. Și la un moment dat acest om a spus, vai, așa își bea o cafea. Imediat am alergat acolo la stația, la benzinărie, am cumpărat o cafea și am venit și am dat o cafea. Și am spus, eu te iert, acum e între tine și Dumnezeu ce ai făcut. Și am spus, Doamne, luați-l și mergeți acasă. Și eu am mers acasă și desigur că noi știam la compania noastră că el e bolnav și pensionat pe bază de are probleme cu stomacul. Dar se pare că el avea probleme mari cu capul. Așa de grav era că nu avea voie să bea nici suc din ăla acidulat. Nu avea voie să bea alcool, nici atât. El bea și bere și alcool și desigur că cel rău i-a luat mințile. Și în timp ce au mers acasă, soția lui a dat telefon să vină salvarea. În timp ce salvarea a venit să-l ia, el a sărit pe geam pentru că era doar la parter și a început să fugă pe stradă. Oamenii au fugit, l-au prins și l-au dus la spital. Desigur că demonii nu l-au lăsat în pace. Și acolo la spital, în timp ce, eu știu, i-au dat calmant, ce i-au fi dat, dintr-o dată o sărit de la etajul 1 pe geam
afară și și-a fracturat piciorul. Și după aia l-a pus în gips. Nu s-a mai știut nimic de el. După un timp a apărut un anunț în ziar. Persoană dispărută. Dacă știe cineva să sune imediat la familie sau la 112. O lună de zile nimic nu s-a mai știut. Abia după o lună a fost identificat și l-au găsit. Deci el s-a dus și s-a urcat pe podul care traversează râul, Mureșul, i-a urit că știți, și s-a aruncat și s-a sinucis. Aceasta a făcut cel rău. Sigur. El. Dar Dumnezeu nu se lasă bajocorit. Vreau să spun. Dacă ești păzit de Dumnezeu, ești păzit. Amin. Amin. Și dacă Domnul își trage mâna, s-a terminat și rămâneau doi copilași orfani, soția văduvă, dar Domnul n-a îngăduit aceasta și mulțumesc pentru aceasta Domnului, pentru brațul său puternic. Deci, noi suntem păziți de puterea lui Dumnezeu prin credință, frați și surori. Nimic nu se poate întâmpla până când nu Dumnezeu a terminat cu noi. Amin. Nimic nu poate să ne facă nimeni și nimic nu poate să ne facă niciun rău. Lăudat și glorificat să fie Domnul. Amin și amin. Profetul nostru ne spunea că noi atunci când suntem mai hotărâți să-L slujim pe Domnul, atunci cel rău vine cu tot felul de oferte. Și acest mesaj, în seara aceasta, aș vrea să îl intitulez Compromis în Egipt. Cu toții știm că noi trăim într-un Egipt. Chiar și în Biblie Dumnezeu spune acolo de Sodoma și Egipt, spiritual, care, știți, noi trăim într-un Egipt, cu toții, în lumea aceasta. Și avem multe lucruri compromisătoare care cel rău. Când vrem să slujim mai bine pe Domnul, atunci se izvesc tot felul de lucruri. De aceea avem nevoie mai mult ca niciodată de Domnul. Ca să ne conducă, Amen. ca să ne călăuzească. Aleluia. Și doar prin harul și prin puterea Lui putem. Niciodată prin tăria noastră și prin puterea noastră nu putem să facem nimic. Se spune că odată un frate mai în vârstă a venit în față să cânte o cântare. Și cineva care cunoștea toate gamele și notele s-a râs așa, pe așa se cântă, asta e cântare, și a venit persoana aia să cânte. Și ce credeți dumneavoastră? Când a venit acolo, numai ca peștele ăla care nu s-a dus rușinat înapoi. Vedeți? Dumnezeu se uită la o inimă. Deci din inima noastră să lăudăm pe Domnul. Nu așa de mult cu notele noastre. Nu cine pasă la Dumnezeu cu notele. Să avem o inimă, cum a spus fratele, plină de dragoste. Aleluia. Dragostea cine e? Dumnezeu. Amin. Și El vrea să ne umple inima. Desigur că vrea. Cu dragostea sa. Lăudat și binecuvântat să fie numele Său. Aici vreau să spun Faraon, diavolul, cum ar fi. Și prima dată trebuie să ai o întâlnire cu profetul nostru. Ne-a spus, trebuie să avem o întâlnire ca să venim în spatele amvonurii. Și Moise trebuie să aibă o întâlnire reală cu Dumnezeu. Amin. Prima dată au vrut să ia slujba, cum fac mulți, nu au avut o întâlnire reală. Au fost acolo în Egipt, el știa, în inima lui, știa că ceva acolo frații lui, fiecare îi vedea cum în noroi acolo și într-una din zile vine Moise acolo, știți, și pentru că nu au avut o întâlnire reală cu Dumnezeu, se certa, de fapt lumea îl pălmuia cu un creștin, cum ar fi astăzi. Și Moise, când a văzut lucrul acesta, l-a lovit cu un punct și ce a obținut? A zis profetul nostru, un egiptean mort. Nimic mai mult. L-a îngropat în nisip și asta a fost. Și într-una de zile, doi creștini, să spunem așa, la mesaj, ei tari și mari, se duelau, se luptau în doctrinele lor, cine are dreptate, cum trebuie făcut, așa,
Și intervine Moise. Păi ei, păi cine te-a pus pe tine peste noi aici? Doar nu vrei să ne ucizi și pe noi cum ai făcut cu egipteanul ăla? Pentru că nu au avut încă întâlnirea, când au auzit Moise lucrul ăsta, lăsat baltă totul și au fugit. Și a trebuit la Dumnezeu 40 de ani să-l treacă prin școală, prima dată. Acolo la oi, știți, Dumnezeu întotdeauna îi pasă de oi. Noi suntem oile Lui. Și la Dumnezeu îi pasă de oi. Și de-aia e important întotdeauna ce fel de hrană au oile și cu ce se hrănesc, ca să poată să dezvolte, să crească bine. Și Moise, așa cum el păștea turma socrului lui, Dumnezeu chiar prin soția lui, profetul nostru ne-a spus că Dumnezeu a dat o soție care avea ca și așa ca dinții la ferestrău era, adică aspră, punea la punct când trebuia. Și îmi imaginez Moise, cum așa cum era cu turma, cu oile, știți, acolo prin deșert, seara vinea el acasă. Dacă românii au fost un sportiv, ai văzut, dar acum trebuie să fiu legat aici să... Asta, noi avem așa microfon aici și ne place să... Câteodată, dacă trebuie să alerg, și alerg, aleluia! Și așa cum Moise vinea de acolo din deșert, știți, Sefora, cu aspiratorul, ca și surorile noastre, frate Aurică, casa curată să fie, vinea Moise cu bunda lui, arunca acolo, intra cu cizmele, cu sandalele lui. Ce faci, Moise? Ești afară! Astăzi m-am chinuit să fac așa curățenie aici și tu așa intri? Da, scuză-mă, soția. Și descalță-te acolo. Cum intri așa în cordul ăsta pe persanile astea? Dumnezeu l-a învățat o lecție. Trebuie să... Da. Știți? Și atunci când a avut întâlnirea aia cu rugul aprins, știți? Moise, dar scoateți încălțămintea din picioare. Da, Doamne. El deja și-a învățat lecția, frate Romeo, nu mai grăbit. Și putea să spună când începe, păi stai că îmi scot bunda sau pălăria pe mai ușor, nu? Încălțămintea. Dumnezeu ceea ce spune, aceea și înseamnă. Amin. Amin. Știți că noi suntem Maria acestei zile? Amin. Mireasa Domnului Iisus Hristos. Acolo nu au fost așa multe argumente. Imaginați-vă, acolo era o tânără, profetul nostru, 16 ani, care trebuia să slujească la Iosif, era un văduv care avea 4 copii. Și acum trebuia această tânără să spele hainele, să facă curățenie, să facă toate lucrurile. Și acum îi apare un bărbat acolo la fântână, binecuvântat ești tu între femei. Aleluia! Ce înseamnă aceasta? Vedeți? Binecuvântat ești tu și eu, că auzim aceste lucruri, acest mesaj prețios, care Dumnezeu l-a trimis printr-un profet la noi. Amen. De ce? Nu că suntem noi mai blonzi, cu ochi albaștri sau mai deosebiți. Pentru că înainte de a fi o lume, El ne-a văzut. Amin, corect. Și după ce au primit această urare, dar ce înseamnă aceasta? Deci, Duhul Sfânt te va umbri. Vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu. Domnule, cum se face aceasta? Duhul Sfânt te va umbri. Acum, dacă Maria zicea, păi stai, așa ceva n-am auzit. Ce înseamnă asta să mă mai botez a doua oară, cum spune? Să mă mai botez a doua oară, dar nu, de fapt, nu să te botezi a doua oară, că există un singur Domn, o singură credință, un singur botez adevărat. Care trebuie în numele Domnului Iisus Hristos. Dacă ea zicea, păi stai să mă duc eu la rabinul nostru, să-l întreb, ce înseamnă? Dar profetul nostru spunea că în sinagogă i-a auzit această predică. O fecioară va rămânea însărcinată și a medita la aceste cuvinte. Tocmai când acolo mers la acea fântână, când îngerul i-a apărut. Și dacă noi suntem această Maria, acest timp, vedeți? Ea ce-a spus? Ce răspuns a dat? Iată roaba Domnului. Facă-mi în acord cu cuvântul tău. Amin. Amin. Mai stai să văd eu dacă mă duc la un proroc, mă duc la o prorociță să văd. Eu așa ceva n-am auzit, mai mă botez încă o dată. Păi eu sunt prea tânăr. Niciodată nu ești prea tânăr. Amin. Să-L urmez pe Domnul Iisus Hristos. Era odată cineva, un copilaș micuț, așa, lucruri urâte și vorbea și înjurături. Și
Și v-a spus, dar de ce vorbești? Păi e micuț, domnule. Dar zice, Tatăl nostru știe să spună. Păi nu, dar vedeți că e micuț, domnule. Adică să spună lucruri murdare și lucruri din astea bazaconii. Nu e micuț. De aceea, o mamă, spunea profetul nostru, este a 5-a Evanghelie. Pentru că mama cu copiii, aleluia, acasă și trebuie să-i învețe despre Domnul Iisus Hristos. Apoi, chiar dacă ajung mai mari, trebuie să vă spun și această mărturie pentru voi, tinerilor. Să nu credeți că părinții voștri, acum noi suntem demodați. Să nu credeți că voi faceți pe deștepți și avem gadgeturi de ultimă generație, niciodată să nu vă treacă prin minte să spuneți la tata, bătrânule, sau la mama bătrână, sau e de modă veche, Dumnezeu o să vă vadă. Știți? Voi ați fost cel mai apropiat de inima mamei voastre. 9 luni de zile v-a purtat. Și Dumnezeu ascultă rugăciunile mamelor. Amen. Eu am experimentat-o pe pielea mea. Era bine să fie ascultat atunci. Dacă am fost tare de cerbice, Dumnezeu mi-a dat o lecție. Eram așa tânăr și eu, de la 14 ani, am început să nu mai merg la biserică. Mama mereu îmi spunea că trebuie să mă întorc la Domnul, trebuie să mă pocăiesc. Desigur că nu-mi plăcea. Eu vreau să devin un faimos fotbalist în lumea asta. Trebuie să demonstrez eu ceva. Dar dacă Dumnezeu te vrea în lucrul Lui sau unde te-a pus, trebuie să cânți acolo la acel pian. Acolo trebuie să fii, să-L lauzi pe El. Amen. Amen. Și vei fi. Chiar Sigur. dacă tu ai alte idei, tot acolo vei ajunge. Sigur. Dumnezeu, știți, nu a avut planul 2 pentru Iona. Dumnezeu a dat un mesaj la Iona și a spus, du-te la Ninive. Știi, Ninive, oamenii ăia, nu știu de ce trebuie să deviez aici, nu, oamenii ăia așa de răi erau, spunea, când prindeau prizonierii, fratea Aurică îi cresta așa și punea sare pe ei. Și a zis Dumnezeu, du-te acolo la ăia și spune-le că îi iubesc, du-te cu un mesaj. Astăzi, vedeți, să predică miercurea, duminica, de dimineața până seara, pe MP3 și pe toate și oamenii nu se mai pocăiesc. Și un mesaj scurt. Încă 40 de zile și cetatea Ninive va fi nimicită. 10 cuvinte înaintează să le spui. Atât trebuia. Omul lui Dumnezeu cu adevăr a zis, eu nu mă duc acolo. Eu mi-iau bilet, mi-iau calea ușoară, mă duc spre Tars, în direcția aia, că nu-mi place, cum să mă duc la ăia acolo, că uite ce oameni răi. De fapt, el vrea să dovedește, vrea să fie nimiciți. Și Dumnezeu, da? Bine, ia-ți calea ta, cum vrei tu. Fă-ți alegerea. Cum a spus Dumnezeu la profetul său. Știți că și el a avut o idee. Și a spus că mă voi duce acolo mult. Dacă ăștia ne ascultă, mă voi când și când voi coborî, voi aduce un mesaj. Deci mă voi duce în munți, îmi las barbă. Deci fă-ți alegerea, soția te va părăsi și vei ajunge un boschetar. Chiar i-au arătat o imagine în timp ce era cu fratele Billy Paul într-un restaurant, să uită fratele Billy Paul. Tată, uite, oamenii ăia, nu-i exact ca tine și unchiul Fletcher. Seamănă exact, lei. Și Dumnezeu a arătat, fă-ți alegerea și așa vei ajunge. Trebuie să facem alegerea Lui, că ne place să nu ne place. Eu nu am zis să-mi fac alegerea mea, s-a dus, nu așa, și-a luat biletul cu adevărul, singurul om care avea adevărul, el s-a dus acolo în partea de jos a corăbii și s-a culcat. Știți? Avem adevărul, o lume moribundă, da, dar dacă eu răspund așa, m-a plăcut și îmi place la fratele Romeo acolo, nu ne rușinăm. Ai pus muzică, ai pus predică, laudă Domnului. Nu că ne ascundem acolo, dar dacă aud de ăștia, poate nu mai vin. Ce-mi pasă mie că vin sau nu? Trebuie să reflectăm pe Domnul. Gloria lui Iisus Hristos. Amen. Eu l-am să dus acolo s-a culcat, Dumnezeu a trimis acea furtună. Și Dumnezeu, când deviem de la calea Lui, ne trimite furtuni. Trebuie să ne trezească. Și ne se întâmplă una și ne se întâmplă alta. Corect. Să fim treziți, ne zguduie Dumnezeu. Și apoi,
Ăia erau religioși, fiecare se pare la Dumnezeul lui, să ruga, acolo poate unul avea în cufărul lui icoane, ce avea și se ruga. Și când îl găsește pe Iona, păi tu ce faci aici, mă? Păi, și atunci le mărturisește el. Uite că eu sunt evreu, eu sunt la mesaj, cum ar fi, numai m-am ascuns aici, stau așa. Păi ce, mă, roagă-te și tu, nu, că din cauza mea. Ce? Păi din cauza mea. Ca să liniștească asta, legați-mă și aruncați-mă, cu alte cuvinte, nu-ți boteza, bine, trebuie să mă aruncați. Ăia, nu au vrut, Doamne, nu ne împovăra. Totuși, cum știau ei. Și până la urmă îl aruncă în acea mare. Și apoi când, vedeți, când noi mergem pe cheltuiala noastră, eu și-o luat biletul, apoi a trebuit Dumnezeu pe cheltuiala Lui să-l aducă cu submarinul Harului. Primul om care a călătorit vreodată într-un submarin. Dacă era cineva spune, păi dar nu știu ce pește, că nu era o balenă, că balena are așa, era o dezbatere între un profesor și un student și vrea să-și bate joc de fapt era o soră, o studentă și vrea să-și bată cumva joc. Dar voi credeți, mă, că l-a înghițit Iona, știi că balena are, domnule, ăla a fost un pește special, spune și profetul nostru. Păi da, dar dacă nu e adevărat. Dacă atunci când o să mergi acolo și o să rămâi uimită, zicea la această soră creștină care credea în Domnul Iisus Hristos, o să rămâi uimită că nu o să fie eu în acolo. Nu e nicio problemă, domnule, atunci o să-l întrebați dumneavoastră. Acolo, jos. Știi? Dacă nu e acolo, îl întrebați dumneavoastră. Lăudați să fie Domnul, dar cu siguranță el va fi acolo. Amin. Amin. Și apoi îl înghite submarinul Harului, are timp Iona să-și aducă aminte de Ierusalim, aduce, pocăință reală. Și apoi ăia păgânii ăia care se închinau la zeul Dagon, zeul pește, vine acest submarin al Harului și îl scuipă pe Iona acolo în fața lor. Ăia când l-au văzut când vine și vedeți de unde au fugit, acolo au ajuns. Nu a fost planul B. Lasă, putea să spună Dumnezeu, nu ai vrut tu, îl iau pe altul, nu un singur Iona înapoi. Da, Doamne, acum mă duc. Amin. Înaintează Iona în cetate. Aleluia. Mesaj de 10 cuvinte, înaintează, când aude mesajul de la împăratul, până la copilași, animale, toți au început să pocăiască. Iona, uitați-l pe Iona, care, ce pocăit a fost el. O înaintat, s-a dus acolo pe deal, a stat la umbră acolo, la planta aia care a creat-o tot stăpânul, și el aștepta acum cu mâinile încrucișate, fratea Aurică, să vadă cum pică focul pe ei, se termine. Și Dumnezeu, vedeți, Dumnezeu nu-i om. Dacă omul se pocăiește cu adevărat, din toată inima, Dumnezeu te iartă. Amin. Mulțumim pentru el. Amin. Și apoi, în timp ce Iona stă acolo, vine un vierme mic, înceapă planta, care se usucă, soarele vine și îl bate în cap, cum ar fi pe Iona, se pare că o leșinat. Și îl întreabă Dumnezeu, bine te faci? Bine faci tu, Iona, că te enervezi, că te mâini. Da, bine fac. Vedeți? Un creștin vine la așa, bine fac. Aha, deci ție îți pare rău de planta asta. Am înțepat-o așa, dar mie să nu-mi pare rău de așa mulțime de oameni care nu știau să deosebească stânga de mâna dreaptă, numai niște animale, nu să nu. Creația mea, Iona. Dumnezeu ne dă lecție cum vrea El. Amin. Dați să fie Domnul Iisus Hristos. Amin. De-aia niciodată să nu ne pierdem compasiunea pentru suflete, frați și surori. Niciodată să nu ne pierdem. Corect. Și atunci trebuie să fim primii care venim aici la altar. Domnul să ne ajute la aceasta. Amin. Și acum să termin cu mărturia. Mama se ruga pentru mine, nu am eu timp, eu trebuie să mă distrez. Da? La vârsta de 21-22 de ani, în timp ce credeam eu că acum am ajuns și fotbaliști, o să fiu mare și eu îmi imaginam, aveam ideile mele. Dar totuși nu era bine, cum vrea Dumnezeu. Spuneam, dacă o să devin un fotbalist faimos,
o să mă duc pe stradă, dar vreau să împart bani la toți săracii, să nu mai văd așa cerșii pe la colțuri. Dar Dumnezeu nu vrea așa. Dacă faci ceva, cum spune Biblia, zice, du-te, ascund și Tatăl în ascuns, răsplătește. Nu vrea să, eu am făcut ce nu fac. Amin. Și în timp ce gândeam eu, Dumnezeu a făcut așa ca și Pavel, când l-a lovit, când a căzut după cal. Dintr-o dată am avut un accident acolo pe terenul de fotbal și trebuie să ajung la spital și trebuie să am operație la piciorul stâng și eram așa de înrobit, la câteva zile după operație am început să mă antrenez acolo în spital, pe patul ăla și în timp ce am făcut aceasta, încă erau firele usute acolo la operație, așa de tare s-au agrovat că a început să mi se negrească piciorul. Și aveam dureri groaznice. Și noaptea, în timp ce eram în pat, dintr-o dată, către miezul nopții, apare o persoană îmbrăcată alb, la mine la pat. Eu am crezut că a venit ceva doctor. Și adevăr, a venit un doctor. Dar a venit un doctor acum pentru suflet. Prima dată, că asta nu era în regulă cu Dumnezeu. Și a venit la mine, dar nu mi-a spus. Fă asta, fă aia, altă. Nu m-a privit așa, direct, în ochi. Și mi-am văzut toată viața dintr-o dată și primul lucru m-am adus aminte și auzeam cum mama se ruga pentru mine și am spus, Doamne, rugăciunile mamei mele au ajuns până la Tine. Dacă mă salvezi, am zis, dacă, îi pun eu condiții, atât știam eu. Dacă mă salvezi de aici, te voi urma, mă pocăiesc. Dumnezeu știa că vede viitorul, trecutul, prezentul, nu există așa ceva. Amin. El știa că în seara aceasta voi fi aici și voi depune mărturie pentru el. Laudă Domnului. Și el, într-adevăr, m-a salvat și nu trebuie să-mi pierd piciorul. Dimineața, când au venit colegii mei, știți, să mă viziteze, nici nu intra bine pe ușă, eu deja cu mâna până în tavan. Băieți! Mă pocăiesc! Stai! Aleluia! Gata, mă pocăiesc. Nu. Stai, nu mai stau nimic. L-am dat să fie Domnul, eram hotărât. Cel rău vinea cu compromisurile lui. Păi da, mă, o să te pocăiești, dar stai, să nu mai am de demonstrat nimic. Mulțumesc Domnului. Și eram hotărât, am luat așa hotărâri și Domnul m-a ajutat prin harul său. Și apoi am început să vizitez la azilul de bătrâni, să merg la bătrâni, să mă rog cu ei acolo, să le dau mângâiere. Am început să merg, am arătat la frață, la tabăra de leproși acolo, când au văzut colegii mei, ăia cu care am jucat, au zis, ți-ai pierdut mințile, ești nebun. Și abia când am citit în mesaj, când zice profetul nostru, când un om îl primește pe Hristos, abia atunci își primește mintea și un om cu mintea, întreabă. Binecuvântat să fie Domnul, de fapt, voi sunteți ăia care nu aveți minte și voi îmi spuneți, ăsta e cel rău. Vedeți? Când întinzi mâna cuiva care e căzut acolo într-o groapă, el nu e mulțumit că întinzi mâna să-l scoți afară, el vrea să te tragă și pe tine acolo să fii cu el. Cel rău. Dumnezeu ne-a întins și ne întinde mâna. Amin. Eu și-o întins mâinile pe Calvar. Aleluia. Mulțumim, Doamne, pentru aceasta. Da, Doamne. Lăudați să fie Domnul. Aleluia. Și nici n-am intrat în mesajul nostru. Aici vine, acum după ce au avut această întâlnire cu rugul aprins, acum îl trimite, vedeți? Asta e deosebirea unui om care e născut din nou. El totdeauna vrea să stea acolo, să meargă în spate, nu să vină. Eu învăț eu, vă spun eu, vă fac eu. Câteodată, când văd așa creștinii, se roagă, Doamne, te rog să mergi acolo pe la sora, pe la spital, să mergi pe la fratele pe acolo și Dumnezeu ne spune, fățarnicule, păi tu mă trimiți pe mine, eu de ce ți-am dat ție sănătate? Doamne, mă pocăiesc. Unde era un creștin, mergea pe stradă. Doamne, vezi că mi s-a găurit pantoful în talpă, am așa o gaură, mai încolo, Dumnezeu a dat o lecție. Venea un alt om, fratea Orică, venea fără un picior. Și când l-au văzut, Tată, iartă pe slujitorul tău nechipzuit. Păi au crezut că eu o necăjit, că mi-i găurit pantoful, dar văd că este cineva mai necăjit ca mine. Corect. Întotdeauna, știți, problema mea e cea mai... Doamne, ce... Ca și acel creștin să tot plângea, și Domnul mi-a dat o lecție, așa,
ca și cum mai merge pe plajă, era două rânduri de urme de pași. La un moment dat, a rămas o singură urmă. Și au zis, Doamne Iisuse, de acum când mi-este mai greu, acum m-ai părăsit și m-ai lăsat, la care Domnul i-a spus, nu, fiul meu, acum te port eu în brațe, dar aia vezi un singur rând de urme. Lăudați să fie Domnul. De niciodată când credem că nu mai putem, ia El în brațe și înaintăm. Amin. Lăudați să fie Domnul. Și acum, după ce are întâlnirea cu stâlpul de foc, cu rugul aprins, îl trimite Dumnezeu. Moise, du-te acum și scoate poporul afară, din cum ar fi organizații, din Egipt, din lume, du-te cu un mesaj. Îți dau toiagul autorității. Păi, Doamne, dar știi că eu nu prea știu să vorbesc. Păi, aha, dar până acum ai știut că te-ai bătut cu egiptenii. Aha, nu mai știi să vorbești? Moise. Păi, acum ți-l dau pe fratele tău, uite, înaintează. Păi, Doamne, nu știu asta, Doamne. Moise, ce ai în mână? Un toiag. Aruncă jos. Dar aruncă să preface în 7. Prinde-l, Moise. Se preface în toiag. Bagă-ți mâna în sân, scoate din sân. Lepra s-a dus. Nu, înaintează. Nu mai a avut argumente. Mă voi duce să scot poporul. Laudă Domnul. Vine la Faraon. Amen. Îi spune la Faraon, la diavol aici, lasă pe poporul meu să înainteze, să meargă 3 zile. De ce 3 zile, fratele meu? Neprihănirea, sfințirea, botezul cu Duhul Sfânt, care face loc Duhului Sfânt însăși. Nu numai, gata, m-am botezat, nu se regulă. Mai avem încă de parcurs. Bine, voi, 3 zile vom merge. Lasă-ne să înaintăm. Faraon, când au auzit diavolul, pe el nu-i place. Zic, păi miercuri nu sunt așa mulți, sunt câțiva, că nu mai ducă până acolo, mai... Păi, e una, alta, compromisul din asta. Dar nu cu un creștin. Apropo, mi-am adus acum aminte. Totdeauna Dumnezeu, știți, naturalul critizează spiritualul. Amen. Așa cum am vizitat cu pastorul vostru aici, am fost până la Valencia și am vizitat stadionul și Ester acolo. Și ce să vedem mare lucru acolo, ghidul, când ne uităm în tribună, era acolo ca un fel de statuie, un manechin. Și zice, ce-i cu omul ăla acolo? Nu. Și el începe să ne spună, omul ăla a fost un om dedicat pentru echipa asta. El venea, întotdeauna nu lipsea de la niciun meci. Era trup și suflet. Chiar când și-a pierdut vederea și nu mai a avut orb fiind, el a venit cu copiii, cu nepoții și el stând acolo întreba cine a marcat gol, cum e echipa. Asta-i, Doamne. Lăudat să fie Domnul. Mă gândeam, păi atunci noi, care îl avem pe Dumnezeu cel adevărat, Dumnezeul gloriei, noi să stăm acasă miercurea și zici, că astăzi e așa. Noi să nu venim duminica la închinare. Asta este, Doamne, ajută-ne. Dar pentru asta trebuie să fim născuți din nou. Amin. Dacă nu suntem născuți din nou, sigur, obținem un egiptean mort. L-ai lovit și l-a îngropat în nisip și atât. Și acum vine, lasă pe poporul meu să plec. Cine-i? Păi eu nu-L cunosc pe Dumnezeu. Eu nu știu cine e, desigur, cum să, dacă pentru asta trebuie să ai o întâlnire reală ca să poți să-L cunoști. Și apoi Dumnezeu îi lovește cu tot felul de plăci, Dumnezeu le arată semne și minuni și încă avea inima împetrită. Și în capitolul, cred că 6, aici, așa, în capitolul 8, uitați, cu versetul 25, zice, Faraon a chemat pe Moise și pe Aron și le-a zis, duceți-vă de a-și duce jertfe Dumnezeului vostru aici în țară. Păi ce sunteți așa fanatici? Stați-mă în religia asta a noastră, care vă trebuie să mergeți. Nu vedeți ce bine e aici? Ce vă trebuie voi să mai botezați în numele Lui Iisus Hristos, să aduceți numai blamă? Rămâneți aici! Bine! I-am spus
la bătrâna mea mamă când trăia, cu trăit până la vârsta de 92 de ani. Și a zis, păi da, dar voi nu e iubiți, că de-aia nu veniți la noi. O să vin, mamă, cum să nu? Era o evangelizare, m-am dus și pastorul din prima, când a venit aici la Amboni, Pacea Domnului, frați și surori, vreau să vă spun că noi facem botezul în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Deja a început să, fratele meu, să dea. Și poporul a rămas așa uimit. Ce vorbește ăsta aici? Că nu e vorba de nimic. Și spune, voi da, vezi? Și am spus, vezi, mamă, cum ne iubiți voi. Uite cum mințește de la Amon și au citat Faptele Apostol 2:38, care și copilașii mai mici știu acolo ce scrie negru pe alb, Petru, Duhul Sfânt din Petru a spus, pocăiți-vă și fiecare dintre voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos. Și ce credeți? Acel pastor cu teologia lui a zis, pocăiți-vă, a zis Petru, și fiecare dintre voi să fie botezat în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Mințea de acolo. Dacă putea să vină o fulger de la Dumnezeu, chiar acolo să moară. Mințea cu Biblia în față. Pentru că e faraon și nu vrea să-și piardă poporul. Vrea să-i țină așa, cu minciunile lor. Dar Dumnezeu a trimis mesajul și mesagerul sunt același. Amin. L-a trimis pe Moise, mesagerul, și a spus, lasă pe poporul meu să plece. Nu-L cunosc. Pe Dumnezeu, nu știu cine e. Nu este deloc potrivit să facem așa, căci am aduce Domnului Dumnezeul nostru jertfe care sunt o ruciune pentru egipteni. Normal. Să mergi să le spui sămânța șarpului. Bun, lăsați-mă atunci bun. La amvonul vostru să spunem adevărul. Să spunem exact cum este scris. Amin. Cum ce este scris. Amin. Le spui despre sămânța șarpelui, botezul în numele Domnului Iisus Hristos, Amin. Dumnezeirea. Iisus Hristos e Dumnezeu adevărat și viața eternă. Și să vezi dacă nu te vor omorî cu pietre. Frate Aurică, nu trebuie să faci altceva. Iisus Hristos a fost Dumnezeu în trup. Când le dădea pâine, frângea pâine și le-a dat să mănânce la 5.000, au zis, vrem și noi la biserica noastră să vină profetul ăsta. Vrem aici la denominațiunea noastră. Ești binevenit, profetele din Nazaret. Da? Când îi vindeca, era cel mai apreciat. Dar într-una din zile, Domnul Iisus Hristos a spus, ajunge. Acum trebuie să vă spun un secret. Pâine ați mâncat, v-ați săturat, vindecări, eu trebuie să vă spun. Trebuie să mă mâncați pe mine. Ce? Noi n-am auzit în viața noastră. Dacă nu mă mâncați pe mine, n-aveți parte, n-aveți viață. Oh, la revedere! Chiar ăia 70, fratele meu, 70 care umblau. Ce? Așa mesajul, n-am mai auzit în viața noastră. Pa! Am plecat. Știi? Au plecat. Păi dacă pleca și au părăsit, nu sunt așa mari probleme. Dacă după aia tot blamează. Pentru că nu erau dintre ai noștri. De-aia au plecat. Dacă ești parte din cuvânt, dacă mădular avem un deget, face parte din trup, păi nu poate să se rupte împotriva trupului. Profetul nostru a spus că mireasa niciodată nu va lupta împotriva miresei. Respinși sunt acei care se luptă, dar nu mireasa. Dacă faci parte din același trup, dacă e numai atașat, e ceva artificial, atunci e problemă, n-ai niciun simțământ. Un mădular artificial. Dar dacă ești un mădular viu, o piatră vie în trupul Domnului Iisus Hristos, aleluia, faci parte din trupul Domnului Iisus Hristos. Domnul să ne ajute la aceasta. Amin. Amin. Păi, faraonul a zis, auziți compromisurile faraonului, vă voi lăsa să plecați. Bine, să aduce jertfe Dumnezeului vostru în pustie. Numai să nu vă depărtați prea mult dacă plecați. Să nu fie așa de fanatic, ce vă rugăciuni vă mai trebuie, mai vă puneți și pe genunchi. O spus cineva, voi vă rugați, să vă închinați la val. Auzi, ce mult o căzut. Cum adică?
Încă nu-i de ajuns cât stăm, lăudat să fie Domnul, pentru că El merită toată închinarea noastră. Și păi, Amin. așa, păi mai ce să citești atâta, să stați aici, să fiu așa un fel de căldicel. Nu, noi suntem, nu pastorul Moise. Pastorul Moise era hotărât să ducă până la cap. Amin, încredințarea. Amin. Știți, plasa Evangheliei, asta e năvodul Evangheliei, când am fost prin Harul Domnului acum în Israel, ne-au arătat acel om cum aruncau năvodul, cum prindea pești. Și când aruncă năvodul acolo, știți, când îl trecea, acolo prindea paianjen, șerpi din ăia, broaste testoase, raci și tot felul de lidioane, cum spune acolo la noi. Și un rac, scuzați-mă, frate Aurică, știi cum merge un rac? În spate! El nu știe să meargă înainte, în spate. O, dar pe vremea noastră de mult, ce era atunci, dar Dumnezeu nu se schimbă. Dumnezeu nostru neschimbat. El e același ieri, astăzi și totdeauna. El spune, dar s-a stabilit acolo, la Nicea. Da, sigur, s-a stabilit acolo. Dumnezeirea. Da. S-a stabilit. Dar Dumnezeu, înainte de a fi o lume, a stabilit. Da. Și El a spus, știți, acolo era un orb. Era un om orb, cum am fost noi toți. Și conform un doctor astăzi, ce-ar face? Să mergi pe stradă, fratele meu, scuipi, face un pic de noroi și pui pe ochi și du-te, spală-te acolo și de vedea bine. Corect. Așa a făcut Domnul nostru. Amin. A scuipat, i-a făcut alifia și a spus, du-te acum, spală-te acolo la scăldătoare. S-a dus, s-a spălat. Cum vezi? Păi văd așa niște oameni, parcă niște copaci. Nu vezi bine. Nu vezi. Mai studiază, mai studiază, nu odată, gata, deja tu vrei să înveți. Mai studiază acolo. Păi mai spală-te în apa cuvântului. S-a spălat, cum vezi? Amen. O, Domnule, acum văd bine. Am ca și binocul ăla când eram în armată. Frate Aurică, ți amintești? Când ne punea, ne uitam. Câte tancuri vezi? Bă, 2, 3. Bă, băiete, mai reglează binocul. Aha, reglam. Ha, bă, Domnule, unul. Aha, un singur Dumnezeu, nu vezi 3. Nu, văd acum bine. Ia de mâna îngerului, zis, ia cărticica și mănâncă. În gură va fi dulce ca mielea. Când m-am botezat eu, frați și surori, dragostea din tâi. Era 19 decembrie, sora Silvia, și eu. Gheața curgea pe apă. Am mers glonț la un bătrân penticostal care aveam o părtășie. Aleluia! Uite, am primit pe Domnul Iisus, am primit botezul adevărat. Bă, dar nu te-ai rătăcit. Ba da, m-am rătăcit de la culte și la organizație. L-am primit pe Hristos adevărat. No, și tu ești al lui Satan, am zis. Am zis, Domnule, te iert. Ai făcut o greșeală ce ai vorbit. Vedeți, Dumnezeu și apără cuvântul iară. Am știut că nu o să fie bine. El era foarte înfocat. Bătrâna lui, sora, era mai cumpătată, dar era... După nici 2 săptămâni au trecut, au intrat niște hoți peste ei, i-au jefuit, i-au legat așa de scaune din spirietura aia, nici nu au mai trăit mult. Dumnezeu își apără cuvântul Său. De-aia dacă nu știi de multe ori lucruri multe, mai bine să taci. Că la timpul potrivit, dacă avem o inimă sinceră, Dumnezeu ne descoperă. Amin. Dar pentru aceasta ne trebuie o inimă sinceră, deschisă. Zice, mă veți căuta și mă veți găsi dacă mă veți căuta din toată inima. Amin. Numai așa din cap. Să vedem ce se mai petrece, vin și acolo, să vedem și... Îmi spunea un frate, asta e mărturia unui om care, în timpul fratelui Branu, era acolo prezent. Știți, a fost o fetiță care era oarbă, nu numai oarbă, avea numai globule, fără ochi, așa. Și acum spune omul, mărturia lui care a fost prezent acolo. Zice, în timp ce profetul nostru, fratele Branu, a zis, fiecare să-și trece capul și ne vor ruga pentru surioara noastră. Zice, omul ăla, care m-a răstat așa stătea, să vadă, sceptic, știi, să vadă, bă, nu, cum va face o schimbare, ceva. Satan întotdeauna e sceptic. El n-are cum să creadă. Nu poate.
Și în timp, omul spune, zice, profetul nostru, așa o rugăciune simplă, dintr-o dată, ca și cum tai cu acetilena, cu ăsta, așa, și așa au venit, și dintr-o dată, zice, doi, fratele Branze, stai, scuză-mă, surioare, am uitat să te întreb, ce fel de ochi ai vrea? Domnule, am auzit că cerul e frumos, albastru. Doamne Iisuse, dă-i acestei surioare, doi ochi frumoși albaștri, în numele Iisus Hristos. Atât, nu o sărit, nu nimica. Și dintr-o dată ca și acetilena, doi ochi frumoși albaștri. Vă dați seama ce bucurie. Aleluia. Dar vedeți semne și minuni. Nu asta te face creștin. Pentru că zicea că omul ăla acum s-a dus complet în lume. Își trăiește viața lui. Vedeți? Și el a văzut cu ochii lui. Miracole. Ăia 70 nu au văzut miracole. Fratea Aurica, atâția pâini și pești și stăpânul era acolo. Hristos. Au văzut multe. Dar când a venit descoperirea cuvântului, s-a fost prea tare pentru noi. Dar nu pentru un fiu sau o fiică al lui Dumnezeu. Asta. Dar trebuie să fii construit pentru aceasta. Profetul nostru spunea deosebirea între un catâr și un cal pur sânge. Acolo în sudul României, de multe ori am fost și sunt mulți catâri. Deci, ăla e un crucișar între un cal și măgar. Nu știe nici cine tai, că sunt mama lui și nu poate. Dar un cal sânge, un cal pur sânge poate să meargă generația. Amin. Știți? Și la un cal de la pur sânge, nici măcar nu trebuie să iei biciul. Atât. Dar la un catâr, trebuie să fii botezat în numele Lui Iisus. Mira profetul nostru. Urechile le ciulești? Ce? Păi, uite, scrie aici. Nu, atâta știe. Că nu știe altceva. Dar nu un cal pur sânge. Amin. Amin. Ăla doar trebuie să-i spui numai cuvântul. Sigur. Amin. Și Aleluia. uite-o cu tu de repede, o alerga să împlinească. Amin. Domnul să ne ajute la aceasta. Dacă ne uităm prin oglinzile astea denominaționale, asta e problema cu mulți creștini. Într-o zi, fericiți, bucuroși, aleluia, sunt vindecat, a doua zi te întâlnești, ce-i cu tine, frate? Așa mă simt. Păi asta e că Domnul Iisus Hristos zice, e preot al mărturisirii noastre. Păi dar dacă tu mărturisești triumf, da? Îl cunoașteți pe fratele Kenny Kers, fratele Român, tu-l cunoști. Spunea, el a fost bolnav de cancer. Deci, acum vom acționa conform cu cuvântul. Mers acolo la pastor, a luat sticluța cu un lemn, l-a uns în numele Domnului, s-a rugat, zicea fratele Kenny, aia a început să dea slavă lui Dumnezeu. Mulțumesc, Doamne, mulțumesc că m-ai vindecat. Dacă îl vedea cineva, omul ăsta. Dar Dumnezeu își ține promisiunea cuvântului Său. Asta a fost în urmă cu 20 de ani. Acum bătrânul Kenny, pot să spun bătrân care vreo 73 și vindecat. Amin. Aleluia. Că Dumnezeu își ține promisiunea. Bătrânul John Ryan, fratele Kenny, de multe ori m-a povestit. Când a venit la rândul de rugăciune la profet, era orb. Și a venit, Dumnezeu i-a spus lui profet toată viața lui. Și au plecat de acolo, iar au venit în rândul de rugăciune. Ioan, ce-i cu tine? Iar a venit? Păi, da. Era un catolic. Deci avea nevoie de ceva să se susțină. Și apoi a spus, nu ți-am spus, ba da, exact cum mi-a spus Dumnezeu prin adevărul. Deci acum du-te doar și mărturisește vindecarea ta. Și în timp ce bătrânul merea acolo la colțul străzii, ce avea ziare lui ce le vindea, extra, extra, slavă, slavă, sunt vindecat. Când a trecut criticea, ce? Ioan, ai nebunit? Păi acum ți-ai pierdut și mințile. Extra, extra, slavă Domnului, dar au trecut un timp, 2 săptămâni. Și în timp ce au mers la frizerie, frate Romeo, în timp ce de acolo nu era un frizer creștin, era un bajocorător. Și a zis, Ioan, ai fost să-l vezi pe vindecătorul ăla. Ăla nu e vindecător, Iisus Hristos e vindecător. Deci, te-ai dus acolo și ce ți-a făcut? Păi zice, în timp ce acolo zis, prin rănile Domnului am fost mântuit. Și în timp ce a spus aceasta, jumătate era bărberită fața, dintr-o dată i s-au deschis ochii acolo în frizerie. Frate Aurică, țâșnește pe ușa afară, când
Era ce situație, ăla fugea cu procopul după el pe stradă. O, glorie Domnului, Dumnezeu și-a împlinit cuvântul, dar trebuie să mărturisim. Dacă spune, știi, numai ce văd. Eu numai ce văd, aia cred. Aia nu mai credință. Amin. Credința împotriva tuturor lucrurilor ne dăjduiește. Amin. Credința, de fapt, este descoperire. Laudă Domnului. Într-o zi ești vindecat, într-o zi ești bolnav. Într-o zi ești iertat. Ce? Nu știu, Domnul știe dacă oglindă denominațională, nu te uiți în oglinda bună, aleluia. Într-o zi ești în răpire, într-o zi și nu e cazul cel mare. Apoi Domnul, Dumnezeu știe. Dumnezeu nu face așa, știi, ca dădătorul indian. Până la ce ore, frate Romeo? Poți să... Dumnezeu nu e ca dădătorul indian. Știți, odată în gar, dacă l-ai supărat, dă-l înapoi. Zice Dumnezeu, când ne-a dat viață eternă, avem viață eternă. Amin. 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 Dar, zice, dacă facem alegerile noastre greșite, vom plăti pentru asta. Știți? Întâmplarea aia, profetul nostru ne spune, era o pajiște frumoasă. Și acolo era un cal care putea să pască pe acea pajiște frumoasă, întotdeauna se ducea acolo într-o groapă, niște burieni acolo să mănânce. Și nu mai putea să iasă, atunci trebuia să-l lege cu funii, să-l tragă. Așa fac mulți creștini. Avem așa hrană minunată și bună. Hrană care trebuie să o mâncăm ca să ne întărim sufletele noastre. Buruieni. Păi dincolo, păi dincoace, face un cocktail și după aia nici nu mai știi. Tu zici, păi la profet a spus una și când mă duc să caut, hai să vedem, dacă unde a spus? Păi, stai, că nu el, că a spus un pastor de la denominațiune. Că nu amestecă, face un cocktail din ăsta și nici tu nu mai știi de tine. Sigur. Unul a spus, unul a spus. Lăudat să fie numele Domnului. Era în Uganda, s-a petrecut niște pirați, au deturnat un avion plin cu evrei. Și l-au deturnat acolo în Africa, în Uganda, și l-au băgat acolo într-un hangar. Și acum au cerut o mare sumă de bani ca să poate să fie eliberați acei evrei. Acum Mossadul, știi, Mossadul, serviciul, poate cel mai bun din lume, ăia nu au stat cu brațele încrucișate, cum auzim noi, dacă un frate sau o soră se întâmplă, așa i-a trebuit. Nu au ascultat de pedepsit Dumnezeu. Nu? Când au auzit frații lor, evrei, ăia Mossad, deci o echipat cei mai buni soldați și au spus, mergem să eliberăm pe frații noștri. Și un comando din ăla au mers cu avionul, i-a parașutat acolo în apropiere și în timp au ajuns acolo în sfârșit la acel hangar. Și de-aia e important ca să cunoaștem limbajul, limba. Dacă nu știi limba mesajului, atunci noi vorbim pe altă frecvență, nu? Frate Romeo, dacă nu poți să-i spui de dimineața până seara. Și zice, când acei evrei din comandă au ajuns la acel hangar, în timp ce au deschis ușile, dintr-o dată s-a auzit un mesaj în limba veche evreiască. Fiecare evreu care este aici să se arunce la pământ. Și în clipa următoare deja au deschis focul. Toți aia care au rămas așa în picioare, toți au fost secerați. Adică bandiții care au deturnat, pentru că nu cunoșteau limba. Dar dacă cunoști limba, te vei supune. Sigur. Cunoști, știi despre ce e vorba. Nu știu, aici, frate Romeo, mă place citatele. Sigur. Cuvântul. Aleluia. Da, cred că la pagina 150, profetul nostru ne spune așa. În fiecare epocă, noi avem exact același model. Aceasta este de ce lumina vine prin vreun mesager dat de Dumnezeu într-o anumită zonă. Și atunci de la acel mesager, acolo se răspândește lumina prin slujba altora care au fost învățați cu credincioșie. Dar, desigur, toți acei care se duc afară nu învață întotdeauna cât de necesar este să vorbească numai ceea ce a vorbit mesagerul. Păi dacă
vin, da, merge și așa. Amin. Nu vreau să supăr eu pe sora Estera sau pe fratele cu tare sau pe sora cu tare. Acum mai trecem așa și știți, e bine și așa și bine și așa. Dacă tot facem așa compromisuri, o să avem probleme mari. Mai bine să se supere fratele sau sora, dar să nu-L supăr pe Dumnezeu. Amin. Asta e cel mai important. Amin. Amin. Să fim prietenii lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute la aceasta, frați și surori. Nu eu mers cu profetul lui Dumnezeu, compromisul. Faraon, diavolul. Păi am văzut că nu merge cu astea, zice în Exodul capitolul 10, Moise și Aron s-au dus la Faraon și au zis, așa vorbește Domnul Dumnezeul Evreilor. Până când ai de gând să te duci, să nu te zmerești înaintea mea. Lasă pe poporul meu să plece și să-mi slujească. Uitați-vă aici în versetul 9. Moise a răspuns, vom merge cu copiii și cu bătrânii noștri, cu fiii și cu fiicele noastre, cu oile și boii noștri, căci vrem să ținem o sărbătoare în cinstea Domnului. Faraon le-a zis, așa să fie Domnul cu voi, cum vă lăsa eu să plecați pe voi și pe copiii voștri. Luați seama că este rău ce aveți de gând să faceți. Nu. Și duceți-vă voi, bărbații, să slujiți Domnului, căci așa ați cerut. Auziți pe diavolul. Păi nu cumva să ducem copilașii mici, să-i duci și la asta, păi știi că ei fac gălăgie. Laudă, Domnul, mai bine să facă gălăgie, zgomot aici în casa lui Dumnezeu, decât să pui acasă, să le dai un telefon, să le pui în fața unui monitor, să vadă tot felul de demoni și tot felul de monștri și apoi, hai frate, nu știu ce are copilul ăsta, am pățit eu. O zis, hai roagă-te pentru el, nu știu, e frică să mai meargă la toaletă noaptea. Păi, nu cumva au văzut ceva, păi, stai să vă spun, au văzut ceva film de groază. Și atunci de când au văzut monștrii ăia, așa de frică au intrat, aha, l-ai pus în fața lui monștri și hai, fratele meu, roagă-te tu, hai. Păi Dumnezeu ne dă înțelepciune, frați și surori. Sigur. Mai bine să aducem în prezența Domnului. Amin. Sigur. Bine. Și dacă fac gălăgie, și dacă suntem pe jos, glorie lui Dumnezeu pentru aceasta. Amin. Amin. Binecuvântat să fie Domnul. Păi, numai bărbații să mai. N-are surorile, n-are rost să citească ele mesajul, că ei nu știu. Auziți pe diavolul. Ce și retricuri folosește. Apoi ele, câteodată, surorile noastre sunt mai înțelepte ca mulți dintre predicatori, nu numai ca mulți predicatori ar putea să le dea la mulți lecții, să lăviți să fie numele lui Dumnezeu. Amin și amin. Și Faraonul, nu, numai voi bărbații, așa ați cerut, credeți numai voi. Și Moise a zis, vom merge cu copiii noștri, cu bătrânii noștri, și cu oile și cu boii. Și uitați-vă, zice, în versetul, în 10:24, Faraon a chemat pe Moise și a zis, duceți-vă să slujiți Domnului, să nu rămână în țară decât oile și boii voștri. Nu, copiii voștri vor putea să meargă împreună cu voi. Moise a răspuns, îmi place de păstorul ăsta acum. Au avut întâlnire cu rugul aprins. Fratele meu, uite ce zice, pastorul Moise. Chiar să ne dai tu însuți jertfele și arderile de tot pe care le vom aduce Domnului Dumnezeul nostru și turmele noastre, tot trebuie să meargă cu noi. Și să nu rămână o unghie din ele. Amin. Nici unul nu va rămâne așa. Și viziunea lui Ezechiel. Eu spus Dumnezeu, Ezechiel, da, Doamne, vom merge la evangelizare. Unde, Doamne? Bine să-ți arăt. Îl duce acolo o vale plină de oase, uscate de timp, trecerea timpului. Ezechiel, vorbește cuvântul. Vor putea oasele astea să învieze? Doamne, Tu știi. Vorbește. Oase uscate, ascultați cuvântul Domnului. Și acum începe Ezechiel, frate Romeo, evangelizarea. Și zice, dintr-o dată, au auzit așa un zgomot, și fiecare a început să se miște.
și osul de la degetul mic mergea exact la trupul care aparținea. Și fiecare, și acolo era o vale plină de acum de trupuri, dar încă n-aveau viață. Și trebuia să-mi vorbească. Ascultați cuvântul Domnului, să vină viață în voi. Ca și pâinea în cuptor, frate Urică. Au crescut mușchi, au crescut. Acum, să intre Duh de viață în voi. Amin. Aleluia. Mă gândesc că așa va fi mare înviere. Amin. Amin. Noi asta așteptăm acum într-una de aceste zile. Si. Când Sfinții care au trecut dincolo vor apărea. Amin. Profetul nostru atunci gura criticilor va fi închisă. Va fi prea târziu. Păi de ce n-ați crezut mesajul? Dă-ne și nouă. Vor veni fecioarele nebune, nu? Spune în engleză, foolish virgin. Dă-mi și mie, dă și... Nu pot. Ți-aș da, dar nu. A fost timpul. Când ți-ai bătut joc. Dumnezeu nu se lasă la jocul. Exact. Așteptăm acea zi. Măreați. Și apoi vom avea fărtășia noastră. 30-40 de zile. Fratele meu nu va mai trebui niciun avion. Dacă chiar locului, o să vin să te vizităm. Amin. Aleluia. Noi vorbim, ce lucruri mărețe vorbim. Dacă ne-ar auzi o denominațiune, zice, slavă Domnului. Credința, de fapt, este o descoperire. Amin. Amin. Slavă Domnului. Noi ne învinim pe aceasta. Știți că profetul nostru a fost dincolo de cortina timpului. Acolo când i-au conjurat acele femei tinere, zice, întotdeauna m-am păzit așa, m-am păzit în sfințenie, dar zice, niciun sentiment murdar, acolo tinere, 18-20 de ani, zice, fratele nostru scump, zice, s-a apropiat o tânără de mine, zice, mă cunoști? Nu. Păi zice, avea mai mult, peste 90 de ani, când m-ai condus la Domnul Iisus Hristos, tânără, în splendoare, zice, dinții ca perlele străluceau și toți, fratele nostru scump. Și el a spus, păi ăștia toți sunt Branham, nu? Ăștia sunt poporul tău. Amin. Ei toți, dacă tu nu ai fi mers, noi n-am fi aici. Amin. Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru că a trimis un mesaj din prezența Lui. Noi nu ne închinăm la îngeri. Știți? Când vine poștașul, cum era pe vremuri, venea cu scrisoarea, frate Aurică, îl luam, îl prindeai pe el în brațe, îl pupai pe el. Mă interesa scrisoarea, conținutul, ce e scrisoarea. Amin. Dumnezeu ne-a trimis scrisoarea de dragoste. Aleluia! Aia e important. Amin. Amin. Din prezența Lui. Amin. Amin. Așa cum ne apropiem de încheiere, zice că o prințesă a primit de la loconicul ei, de la viitorul prinț, un pachet. Și el a vrut să facă ceva mai romantic, așa. Și a pus acolo în acel pachet un cadou. Și au deschis prima dată, știți? Primul era pachet în pachet, dar multe. Și au deschis primul, nimic. Iar au mai deschis nimic. Ăsta își bate joc de mine, ce face? Deschide și al treilea, nimic. Și îl aruncă acolo din colț. Și ce să vezi? Acel prinț vine, dea pachetul acela din colț și acolo lăuntru lui era de fapt un inel de logodnă plin cu diamante. Dar el a refuzat, l-a aruncat. Mă gândesc că Stăpânul nostru, Dumnezeul nostru, ne-a trimis ce au avut El mai bun pentru noi. Și câteodată, noi punem la parte. Asta. O luăm, amin, pentru sufletul nostru. Aleluia. Un lucru. Știți că o imagine face cât 1000 de cuvinte. Fratele meu, știi că acolo la Madrid am vrut să ne arăt ceva, dar dacă n-am avut posibilitatea, sunteți privilegiați voi în seara asta. Amin. Vedeți, să spunem, frate Aurică, eram așa, zice Biblia, noi eram ca niște oi fără păstor. Fiecare își vedea de treaba lui, când eram în lume, nu cunoșteam pe Dumnezeu, nu știam nimic. Dar tot el, în dragostea lui, că zice, niciun om nu l-a căutat vreodată pe Dumnezeu. Dumnezeu ne-a căutat, dacă înăuntru inimii noastre ne analizăm, păi nu a fost dragostea Domnului Sora Silvia care ne-a căutat El. Eu v-am mărturisit, v-am spus că eu n-am vrut să vin la Dumnezeu, dar El, fiule ăștia meu, trebuie să vin. Și vedeți dumneavoastră așa,
am pus aici un micuț, o agrafă mică, simbolizând pe Duhul Sfânt. Pentru că Biblia spune, dacă nu are cineva Duhul lui Dumnezeu, nu e al lui Dumnezeu, nu îi aparține. Dar e important să fim născuți din nou, să avem Duhul lui Dumnezeu în noi și apoi Duhul lui Dumnezeu, frate păstor, cu ce se hrănește? Cuvântul, amin. Numai așa cu un cuvânt, dar și cu un cuvânt descoperit, cu 7 feluri, cu un meniu. Trebuie să hrănim omul dinăuntru. Dacă la Adam ăsta îi dai în fiecare zi, îi faci mușchi, frate bine, poți să-i faci mușchi mari, dar și ăla rămâne pricăjit. Dar noi mai mult trebuie să-i dăm la ăla dinăuntru. Amin. Cuvântul. Știi? Și apoi dacă te hrănești în fiecare zi, amin, cu cuvântul, știți ce vei deveni. Amin. The bride of Jesus. Asta prin harul său. Vei deveni aceasta. Mireasa lui Un Hristos. mireasă cuvânt. Și acum, dacă avem o reprezentare, frate Romeo, în cer, știi că pastorul nostru a predicat ceva, trebuie să fii magnetizat. Deci dacă avem o reprezentare acolo sus în ceruri, aici uitați, marele magnet, marele Jehova, marele vultur. El știe că acolo a avut un vulturaj micuț. Sigur. Și la un moment dat el va veni. Aleluia! Și își va întinde aripile sale. Amin, aleluia. Și apoi vom merge și vom fi pentru totdeauna cu el. Amin. În timp ce gura criticilor va fi închisă. Corect. Amin. Aleluia. Lăudat și binecuvântat să fie Domnul. Dar pentru asta trebuie să avem o reprezentare acolo sus. Prin harul Domnului îl avem. Amin. Chiar și știința o dovedit-o de atâtea ori. Deci s-a făcut un experiment în timp ce un pastor s-a rugat pentru un bolnav, nu știu ce, pus ei acolo și au văzut cum au avut ceva raze, cu X, au avut putere pentru acel bolnav, cum s-a rugat. Slavă Domnului! Aleluia! Zice, noi suntem însoțiți de o putere nevăzută, aleluia, un Dumnezeu invizibil. Gândiți-vă dumneavoastră ce mare har. Acolo era la scăldătoarea aia, zice, un om de 38 de ani bolnav. Dar nu era așa de paralizat complex, să nu se poate mișca. Pentru că Domnul când îl întreabă, nu vrei să te faci sănătos? Păi, Doamne, dar până când mă mișc eu să intru în apă, înseamnă că poate avea cu prostată, avea ceva, zice, intră altul rapid înaintea mea. Dar la cuvântul Domnului, vedeți? Și profetul nostru spunea, frate Romeo, alegerea lui Dumnezeu. Acolo erau mai grav bolnavi. Au pășit peste ei, harul. Și au venit la noi, la fiecare. Nu vrei să te faci sănătos? Păi, Doamne, știi argumentele noastre. Ridică spatul, ridică-te de aici din denominațiune de necredință, du-te acasă. Amin. Hai, Doamne, la cuvântul Tău, mă voi supune. Și ridică patul când să meargă. Opa, stai. Vin șefii denominațional. Păi a zis sâmbătă, mai să-i sabat. Ei ar fi vrut mai degrabă să-l vadă acolo bolnav decât să fie vindecat. A zis Sfântul Sabat, nu pot. Păi dar ăla care mi-a zis, zis că să... Păi cine ăla? Iisus. El la asta. Astăzi denominațiunile la fel. Răstignesc cuvântul, cum a spus de la Amvon. Ei chiar citează greșit în fața oamenilor. În loc să le spună adevărul care este singurul în stare ca să ne elibereze, ei spun tot felul de minciuni. Dar Dumnezeu rămâne pentru totdeauna, El a fost și rămâne același. Nu se schimbă. Totul e nisip mișcător. Totul se schimbă. Dar Dumnezeu e singurul care nu se schimbă. Amin. Și noi dacă suntem parte din El, nici noi nu ne schimbăm. Amin. Amin. Aleluia. Vom fi transformați. Aleluia. Una din aceste zile, așa cum am spus, va fi o răbufnire, cum spune profetul. Aleluia. Și cu nou vom fi transformați. Amin. Domnul să vă binecuvânteze pe fiecare.
Deci nici măcar o unghie nu ne face probleme. Dacă cineva e tare la cervice și nu vrea de bunăvoie, are Dumnezeu Soluții. ardă cu jocul lui. Dar e mai bine, știți, așa mă rog întotdeauna, Doamne, de o călăuzire, ajută-ne să umblăm în voia perfectă. Amin. Deci că există o voie îngăduită. Da. Păi nu vrei, dar dacă ai reprezentare acolo, tot vei veni. Dar de ce să vii tot așa rănit și scrijelit și ăsta? Am zis că ok, dar vă mai citesc ceva. Noi trebuie să avem un caracter. Dar hai să vă citesc cum se obține caracterul. Caracterul important, știți? Cum zice, bă, n-are caracter. Când zice, Neaurică, știi? Când, bă, n-are caracter. Hai să, cum să obține caracterul? Uite aici, la pagina 110. Zice așa, noi trebuie să suferim ca să domnim. Motivul pentru aceasta este simplu. Caracterul nu se face niciodată fără suferință. Hai să fim sinceri, dar la care dintre noi ne place să suferim? La niciunul. Că și Domnul Iisus, când a fost acolo, Tată, dacă se poate, te părtează paharul ăsta. Nu se poate în altfel. Fiule, am acolo pe fiica mea, Silvia, am acolo pe fiul meu, Aurică, pe Beni, pe cutare și cutare, în secolul al XXI-lea. Dacă tu nu te duci, ei vor fi pierduți. O, facă-să voia ta, Deci profetul o trebuie să aibă o conferință cu tatăl. Fiul cu tatăl, trebuie să aibă o conferință. Da, Doamne, voia ta să se facă. Așa este un fiu sau o fiică al lui Dumnezeu. Amin. Trebuie să avem o conferință, știți? Câteodată așa sunt creștinii. Avem un pic de amnezie. Și el numai ne amintește. Și a zis, da, Doamne, mulțumim. Deci caracterul este o biruință, nu un dar. Nu stoarnă ceva cu pâlne, gata. Nu, e o biruință, trebuie. Zice, un om fără caracter nu poate să stăpânească, să domnească, deoarece puterea, aparte de caracter, este demonică, satanică. Ați văzut? Cineva în funcție și nu are un caracter potrivit, toată lumea se retrage, fuge de el. O, ce comori sunt așezate sus pentru acei care vor să intre în împărăția Lui prin mult necaz. Doamne, ajută-ne! Nu există adevărat credincios scutit de aceasta. Aceasta este de la Dumnezeu. Aceasta este voia lui Dumnezeu. Aceasta este necesar. Auziți, frați și surori? Noi avem nevoie ca Domnul să ne învețe adevărul, că noi urmează să suferim și să fim ca și Hristos. Ajută-ne, Doamne! În a face aceasta, dragostea suferă îndelung și este îngăduitoare. Amin. Și la școală, așa cum le spun și la fiii mei, trebuie să le reflectați pe Iisus Hristos. Păi da, tată, dar ei știi că ei ne bajocoresc, dar atât știu. Dacă stăpânul nostru a fost bajocorit, noi vrem să fim pe flori? Am spus că închei. Fac și eu ca fratele Kenny. Îmi spunea fratele Kenny, zice, în America, când predicatorul zice, mă apropii de încheiere. Asta, zice, nu înseamnă nimic. Dacă mai e să zice, mă apropii de încheiere. Aproape mă apropii de încheiere. Mă apropii aproape de încheiere. Lăudat să fie numele Domnului Iisus. Glorie. Vă mulțumesc pentru că ați avut răbdare cu mine. Domnul să ne binecuvânteze pe toți, să putem să revenirea Lui iminentă, să ne găsească veghin. Amin. Cum spune Biblia, adormisem, dar inima înveghea. Amin. Să fim veghetori. Oamenii spun astăzi, nu știu dacă știți, fratele Romeo cu siguranță, nu mai avem nevoie noi de pastor, nu avem nevoie de slujbe. Dumnezeu, da? Dumnezeu ar putea să vorbească și prin lustra asta. Poate să vorbească numai prin... Dar Dumnezeu zice, o ales cele 5 slujbe. Dar oamenii mai degrabă vor să aibă un păstor în cer. Știi? Când apasă pe un buton. Nu-i convine ceva? Păi, știi, un creștin, zice, trebuie să vină fizic la adunare. Ăla, de fapt, are voie când se votează ceva și apoi să-și plătească Ce? Nu, dar noi, frate, noi
spui de zecieri și de ăștia, știi, nu mai fac, dar noi suntem, mai ales în România, dar noi suntem săraci, dar Dumnezeu nu vorbim de săraci, așa, când trebuie să te aliniezi la cuvântul Domnului. El nu-ți cere mai mult decât poți să duci, dar trebuie să te aliniezi pentru asta. La cuvânt, nu să argumentezi. Amen, corect. Ei, tot felul, toți am găsit argumente. Păi trebuie să, cum spunea bătrânul ăla, era timpul miercurea, să mea, păi astăzi așa mă doare spatele, nu știu ce. Și Hristos, e bine să ai pe Hristos în barcă. Și el zice, treaba ta, dar eu mă duc la întâlnirea cu frații. Bă, stai să-mi iau și o pălăria, că vin și eu. Aha, slavă Domnului. Amin. Dacă Hristos e în barcă, e bine. Pentru că atunci când a venit furtuna și valurile alea mari, nu sparsă stăpâne, pierim aici. Ei care știau, trebuia să știe mai bine. Au văzut atâtea lucruri miraculoase. Disperați. Pentru ce vă este frică puțin credincioșilor? Liniște. Pace. Cine e ăsta? Ei se minunau. Cine? Păi nu e cunoscut. Sigur. Atât ai umblat cu noi. Petru, nu vrei să te duci și tu. Păi uite ce ăștia 70 ori plecat. Doamne, unde să mă duc, Doamne? Unde să mergem de fapt noi? Pentru că Tu ești cuvântul vieții. Tu ai cuvântul vieții. Amin. Nu mai era Petru ăla, sora Silvia, știi? Cum am spus astăzi, au venit măcar dacă era Caiafa, au venit o slujitoare, uite, am văzut acolo la Romeo, cum ar fi astăzi. Ai fost și tu cu ea acolo, cu botezul altă. Eu, nici ne cunosc, eu m-am mai dus așa, argumente. S-au băgat sub masă, Petru, nu-l cunosc, s-au blestemat. Petre, când te întorci la mine, să întărești pe frați. Când te întorci, că nu ești întors, Petre. Și apoi când se leapă de el și merge afară și plânge cu amar și se pocăiește. Aleluia! Atunci în ziua cinzecimii, știți, 3000 erau acolo care s-au predat și s-au botezat. Voi, din cauza voastră, au murit Domnul. Și începe să predice Evanghelia. Un om fără școală, nu știa nici să semneze numele, plin de putere. Acum unde era? Învățătorul era în Petru. El vorbea. Și apoi a spus, pocăiți-vă, Duhul Sfânt în Petru. Și fiecare dintre voi să fie botezat în numele Domnului Iisus Hristos. Făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți cei ce sunt departe, secolul 21. Oricât de mulți Amen. în numele va chema Domnul Dumnezeu nostru. Până când ultimul va intra. Și apoi când ultimul va intra în corabie, ușa se va închide, partea unică, și degeaba vor veni la corabie. Noe, deschide-le și nouă. Eu nu pot să vă deschid, că n-am închis-o eu. Dumnezeu a închis-o. Au venit și ei atunci. Hai, că am văzut că e adevărul, e mesajul. E too late, cum spune americanul. Prea târziu. Ați avut timp să vă pocăiți, să vă predați, să vă botezați, ați refuzat. Acum este prea târziu. Până când se zice astăzi, spune Biblia, cât se zice astăzi, să nu ne împetrim inima. Domnul să ne dea o inimă deschisă. Amin. Marele vultur cu aripile lui. Plutește deja. Să uite după fiii și fiicele sale, care au fost magnetizați de cuvântul lui Dumnezeu și au o reprezentare în cer. Știți, era micuțul vultur acolo, care acel pădurar l-a pus sub cloșcă. Când s-a născut bietul de el era ciudatul. Între cloșca cu tot ce spunea bătrâna cloșcă, el trebuia să meargă, dar el era de 2 ori cât e. Mare, ciudat. Ăla acolo căuta prin grămadă de gunoi ce îi dădea bătrâna cloșcă. Dar într-una din zile am auzit un strigăt deosebit. Și în el o știut că acel strigăt e deosebit. Amen. Și micuțul vultur doar și-l îndreptat. Și acolo era mama lui care îl căuta. Aleluia! Fiule! Tu nu aparții acolo, la denominațiunea aia. Tu nu aparții de gardurile alea denominaționale. Păi ce să fac? Păi tu ai 2 aripi, știți? Și nou și vechiul. Ești complet, fiule. Ce să fac, mamă? Doar deschideți aripile. Și a făcut un salt până pe gard. Mă simt, parcă mai bine, acolo era frații lui. Ai grijă să nu te rătăcești. Ai grijă, toți strigau la el. Mama îl striga, fiule,
Întindeți aripile. Mamă, dar niciodată n-am mai zburat. Fiule, tu aparții înălțimilor. Trebuie să vii aici. Și apoi acest fiu își întinde aripile lui și briza vântului Duhului Sfânt, aleluia, vine și apoi îl poartă la acele înălțimi. Dar noi nu trebuie să fim așa aroganți. Asta, de fapt, profetul nostru ne-a învățat și asta era, i-au întrebat pe frații, fratele Ken și frații care au fost, l-au ajuns pe fratele Branham. Au zis că era așa un om, că te făcea pe tine să te simți așa mare și el să făcea așa micuț. No? Asta, da, omul lui Dumnezeu. Și descoperirea asta, frați și surori, degeaba ne umflăm noi pedele și zic, ăștia nu-s buni, ăia numai eu sunt bun. E bun Dumnezeu că a avut milă de noi. Nu că noi avem vreun merit, cum am spus și la început. Meritul tot îi aparține lui Dumnezeu. Amen. Dar dacă am avut un receptor acolo, magnetizați, da, Doamne, mama vultur ai strigat, mi-am întins aripile. Și apoi când au ajuns la cele înălțimi, putea bătrâna cunoșcă să tot curcădecească, eu am plecat și nu am mai auzit. Știți? Au rămas ea cu gândurile ei, cu vorbele ei. Ce se face?